Acum este ora de rugăciune aici în Istanbul. Pe fază. Mâine mergem la moschee. Dragă jurnalule, sunt în hotel în Istanbul, pe fază, la 9:30 noaptea. O noapte înainte nu am dormit pe autocar. Cassandra doarme și Alexia acolo și noi ne rugăm pentru Mohamed. Hâți, Johnule, pe fază, ziua 2 în Istanbul, aici cu mâța asta. Am fost la moschei și la palate de sultani. Acum beau cafea. Salutare, fraților! Sunt aici cu Simit. Dragă jurnalule, în Istanbul este haos nebun. Suntem aici. Unde suntem? Cassandra este mad with me pentru că fac jurnalul video. Alexia, ce faci? Eu sunt fericită că mi-am fost la shopping în Istanbul. Am fost la shopping, mi-am cumpărat o brichetă, am furat 3 magnete. Mi-am luat apă de 10 milioane de dolari. Și am spus omul de Să vă pup pe Jaxana, suntem în bazar. Aici am venit la negociat și a făcut afaceri. Cassandra a cumpărat un a cumpărat un lanț de 120 la 60. Deși el a fost 60, ai zis no. Bine ați venit în Istanbul. Aici în Istanbul am venit să ne luăm kebab seara. Este ora 8:30, 8 și 8, 9 fără. Și suntem în Istanbul. Eu mi-am luat tricou cu I love. Bine ați venit pe fază în Turcia, în magazinul de dulciuri. Oh my god, câți Johnule beau care miroase a lămâie. Asta e Alexia. Facem shopping spree nebun de dulciuri și de ceai. Vă pup, hâți! Hâți, Johnule, pe fază în Istanbul, pe vapor. Yo! Aici. Foarte frumos. Hâți, Johnule, dimineața în care plecăm. Asta e a mea, te sunt și eu. Gata la turci! Gata, ne facem bagajele. Nice.